Sunt multe lucruri de spus despre India și un filmuleț de 5 minute, 10 minute, 30 de minute, 2 ore, 6 ore, o zi nu vă poate, așa cum am spus și o repet, nu vă poate pregăti pentru primul impact cu India. Primul impact înseamnă momentul în care coborâți din avion în aeroportul din New Delhi și New Delhi vă ia în piept. Asta este primul impact pe care îl aveți cu India. Vreau să vă arăt însă astăzi într-un cadru needitat. Plecăm din fața hotelului, de pe străduța din fața hotelului și o luăm pur și simplu pe stradă. Pe o stradă din New Delhi, în cartierul Chandni Chowk, în zona Chandni Chowk. Să vedeți cum arată lucrurile. Da? Hotelul îl vedeți în spatele meu și acum plecăm pe stradă. Cam așa arată străduța și trebuie să fiți atenți dreapta-stânga, pentru că aici circulația este altfel, da? Deci din față trebuie să te uiți în stânga, în dreapta, mă rog, o să-ți fie ca în Anglia. Și acum ajungem pe stradă. Mă întreba Alina unde sunt trotuarele. Păi uite unde sunt trotuarele. Trotuarele sunt aici. Sau așa sunt trotuarele. O să o luăm în sus sau în jos, cum vreți. Ups, trebuie să fii atent. Hai să o luăm așa. Și trebuie să te ferești, chiar dacă ești pieton. Trotuarele sunt în stânga, pentru cine întreabă. Și ar trebui să o luăm pe vis-a-vis, ca să fim un pic feriți, pentru că vin din dreapta. Veți întâlni oameni care, așa cum s-a întâmplat acum o secundă, care vor veni la tine să-și cerșească. Treceți peste, fără probleme, da? Nu peste ei, peste moment. E normal. Sistemul de caste în India, chiar dacă este abolit de articolul 15 din Constituția indiană, el funcționează în continuare și este crâncen. Nu o să intru în amănunte acum să vă spun de cele 5 caste existente, ci doar să vă spun că el funcționează și dacă te naști într-o castă, nici nu vei ieși din casta respectivă, nici nu vei avea posibilitatea să ieși din casta respectivă. Mulți din cei care îi vedeți aici și sunt trebăluitori sunt oamenii din castele inferioare. În castele superioare sunt regii, desigur, preoții, și în castele inferioare sunt cei care curăță străzile și meșteșugarii. Mergem în continuare pe stradă. În New Delhi. Stânga-dreapta, vă uitați cu atenție. Just to work, thank you. Oamenii te întreabă, sunt simpatici. Dar prima dată când intrați, o să aveți mari probleme. Oricât ați vedea filme pe YouTube, India este altfel decât știți voi. Suc din trestie de zahăr se face aici. Asta e trestia de zahăr. Acum nu funcționează și prin aparatul ăla se sparge trestia de zahăr și beți suc de trestie de zahăr. By the way, apropo de mâncarea, street food-ul dement în India, putem vedea în stânga, dacă vreți să vă faceți o frizură specială, vă puteți face o frizură specială, ați văzut-o. O oglindă pe un zid și cu niște mânuțe deosebite veți avea un breton ravisant astăzi. Spuneam că, nu mai știu ce spuneam, ceva de trestia de zahăr, în fine. Încercați să vedeți din India nu doar mizeria, încercați să vedeți dincolo de ceea ce sunteți voi obișnuiți în planeta România, care vine de pe altă planetă. Cultura occidentală în general, cultura europeană este o altfel de cultură. O luăm și în direcția opusă, pentru că ne întoarcem la hotel. Am zis să nu fie un cadru foarte lung, cât să vă dea o idee despre ce întâlniți aici. Zgomotul este infernal. În fiecare dimineață când ne trezim avem sentimentul, la dracu, iar trebuie să
ieșim. Asta e primul moment când ne trezim, după care ne e mai ok. Poate aveți un fruct. Vorbeam de mâncarea street food. Și toată lumea știe că dacă o să vă îmbolnăviți, o să stați 4 zile pe WC-ul, nu o să mai ieșiți din casă, o să veniți cu ciumă bonică, cu lepră. Acum, nu vă repeziți, sunt niște mici tipsuri dacă vreți. Suntem în a 3-a zi și suntem ok către perfect cu stomacul. Nu avem niciun fel de problemă. Nu mă repeziți, spuneam, în orice street food de pe străzile din India. Primul tips, dacă nu e lume care mănâncă în locul respectiv, nu mâncați nici voi. Al doilea tips, poate la fel de important, spune că nu numai că încercați să evitați, dar evitați cu desăvârșire chutney-urile de pe stradă, respectiv sosulețele lor. Go! Sosurile lor, care nu știți cu ce fel de apă e făcută. De obicei sosurile alea nu sunt făcute cu apă din sticlă. Hai că ne-am blocat în tuk-tucuri. Nu sunt făcute cu, spuneam, sosurile cu ape din sticlă. Și nu știți de unde provine. Deci nu mâncați aici. Cam asta e ideea. Că nu e nimeni la masă. Sosurile nu provin dintr-o apă safe. Chiar și sticlele de apă pe care le întâlniți pe străzi, e bine să cumpărați de la supermarket, totuși. Supermarketurile acelea pe bune. Hai să încercăm pe una dintre străzile aglomerate în New Delhi dimineața. Hotelurile, restaurantele sunt pe stânga, pe dreapta, peste tot. Și tot așa spuneam, vor fi cercetători care vor veni ca ea la voi. Puteți să dați 5 rupii, 10 rupii dacă vi se rupe inima, dar vor fi atât de mulți încât veți renunța după primii 420 de cercetători care vor veni la voi. Fructele sunt foarte bune pe străzile din India dacă au coajă, pentru că indiferent cu apa cu care sunt spălate, veți curăța coaja și e ok să mâncați fructe, dar fructe doar cu coajă. Astea ar fi principiile de bază pentru un eat safe street food din India. Fructe cu coajă, no chutneys. Morning, sir. Și 1000 de nebunii care te vor face să faci miliarde de fotografii. De aici nu luăm chestii, că uite cum arată. Or fi bune, nu zic nu. Dar mă întreb acum și revin la scopul inițial al filmării. Unde sunt trotuarele? Întreba doamna Alina. Pe aici, pe undeva. Who needs trotuare? N-are nimeni nevoie de trotuare. Uite ce frumos arată. Thank you, sir. Prietenoși. Nu vă speriați, nu fiți disperați, nu fiți panicați de circulație. Sunt prietenoși cu voi. Dacă e să o spunem pe dreaptă, sunteți din casta superioară. Știu că sună urât, dar este o actualitate groaznică a Indiei de astăzi. Și am văzut blonde, albe, da? Din Europa sau din cine știe ce Occident. Iată în stânga, hai să mergem pe la magazinat, care mergeau la 3 dimineața prin Delhi. N-aveau nicio treabă. Cam asta este primul șoc pe care îți veți întâlni dincolo de filmul ăsta pe care o să-l vedeți din fotoliul vostru relaxant de acasă. Când ești aici, lucrurile sunt complet diferite. Mirosurile sunt amestecate. De la mirosurile minunate de găteli până la pestilențialitatea fecaloidă care plutește în aer. Așa am învățat să cunoaștem în tren când ne apropiem de Delhi. E un miros pregnant, fecal, care te izbește în năr. No, thank you very much. Not today. Today walking. Thank you.
Ajungem pe străduța aglomerată. Dacă asta vi se părea că e o străduță aglomerată pe care am mers, nu este o străduță aglomerată pe care am mers. Iar de-abia acum începe. Mai mult de atât, asta e drumul către gară. O să ziceți, bă, aici e periferie. Nu! Suntem în centrul tradițional, dacă vreți, al Delhiului, lângă bazar, lângă Chandni Chowk. Nu este deloc periferia. Bine, există și zone mai puțin aglomerate. Mergem după urmele tuk-tukurilor. Ia uite ce liniște e aici. Există și zone mai puțin aglomerate, mai înverzite. Nu așa e tot Delhiul. Poate vreți un pitic de grădină în varianta indiană. Un Vishnu de grădină, un Ganesh de grădină. Și cam așa e. You're a YouTuber, huh? Sorry? YouTuber. Sorry? You're a YouTuber? What? You? YouTuber. Yes, YouTube. Yeah, where Yes. you from? Your name is? Ajay. Ajay. Nice to meet you. Bogdan, Romania. Bogdan, nice to meet you. Say to Romanians. Romania's good country. Thank you very much, sir. Here, center here. V-am zis că sunt prietenoși. Vin la voi să vă întrebe, să vorbească, să vă invite, să vă una alta. Doar le veți da niște bănuți. 20 de rupii, 10 rupii, chiar dacă au lanțuri la gât. Și cum spunea o mare youtuberiță pe care n-am să o cataloghez în niciun fel, mă abțin. Youtuberiții... Go! Youtuberii români, unii dintre ei, mai au multe de învățat înainte să vină în țări. Mai citiți un pic înainte, pe bune, nu vă ce vă spune ghidul. Citesc, spunea, domne, acum știu de unde vin popoarele migratoare în România. Wow! Domnișoara de 23 de ani, văzând lume închisă la culoare, a avut o revelație inteligentă și deșteaptă. Trec peste această poveste pentru că nu vreau să mă enervez iar. Și mergem în... Hai că blocam strada. Încercăm să ne întoarcem la hotel. S-a spălat pe jos, magazin. Atenție unde călcați. Suntem pe trotuar, ce n-ați înțeles? Ups, am găsit o bucată de trotuar. Multe sunt de povestit. În unele magazine, de exemplu, hai să vă mai dau, vedeți că sunt niște oameni care stau security în fața unor hoteluri. De exemplu, Ravi, prietenul nostru conducător vașnic de tuk-tuk, nu poate intra în holul hotelului la recepție să întrebe dacă suntem în cameră sau ceva. Nu are voie. Pur și simplu. Eu am voie, desigur, dar el nu are voie. Street food, o cafea? Sorry. Morning, sir. Fiți prietenoși, fiți relaxați, fiți degajați. Și nu mâncați de oriunde, chiar dacă miroase frumos. Nu cu sosul, nu pe stradă. Există niște restaurante. O să vă recomand și vă recomand acum restaurantul Sandoz. Hai să ne întoarcem. Restaurantul Sandoz din Chandni Chowk, unde se mănâncă. Am mâncat, ne-am bucurat și atenție, pregătiți-vă cu pastile. Nu există nimic care să nu fie spicy. Indiferent că scrie în meniu că spicy sau ne-spicy, cereți să nu fie spicy. Asta este prima zonă și atunci poate aveți norocul să primiți un fel de mâncare mai puțin spicy, dar spicy tot va fi. Acum să găsim și strada hotelului. Normal, a apărut o butelie mare pe strada hotelului. Iar mi-a tăiat calea fata asta. E ca la noi. Și uite, am nimerit strada. Strada pe care se află hotelul nostru are și, hop, hai că a apărut ăsta mic din nou, care se ține de pantalonii tăi. Are și ea un anumit aspect. Dar repet, nu suntem la periferie. Așa funcționează lucrurile aici. Hotelul este bine cotat, este un hotel cotat cu 8, pe Booking.
O să ziceți, da, domnule, sunt false. Nu sunt false, hotelul este excelent. Dar așa sunt majoritatea hotelurilor din Delhi. Veți vedea fotografii minunate. Veți vedea fotografiile hotelurilor care sunt fotografiate fără să se vadă strada. Toate au în față exact demența asta de Delhi. Și n-au ferestre, să vă uitați cu atenție la cameră, nu există ferestre. Când alegeți un hotel dintr-o zonă liniștită, cecați adresa și pe Google Maps, ca să vedeți exact cu omulețul portocaliu, de fapt, unde se află hotelul respectiv. Sper că nu v-am plictisit. Experimentați lucruri, nu veniți ca din cutie de conservă. Și am fost acolo, am văzut, mi-am făcut 3 selfie-uri. India este minunată, e magnifică, este uimitoare și este dincolo de aparențe. Și este important să vă deschideți față de India și să o vedeți așa cum e. Bune cu rele, cu slamuri, cu magia Indiei. Oamenii sunt cu zâmbet, unii dintre ei muncesc intens, unii dintre ei sunt vai de mama lor, dar sunt ființe vii ca noi. La fel trăiesc împreună cu animalele, vacile sfinte, pisicile, maimuțele și toți ceilalți.